Reprezentanții piețelor agroalimentare desfășoară în această perioadă acțiuni de dezinfectare a spațiilor de expunere și de comercializare a zonelor de acces. În contextul pandemiei de coronavirus, echipe mixte vor patrula în interiorul piețelor și vor verifica respectarea legislației în vigoare. Comercianții se dovedesc a fi responsabili și conștiincioși. Să respectă. N-avem ce face. Suntem forțați de împrejurări. Ne protejăm pe noi prima dată. Și pe urmă și pe ceilalți. Un accent deosebit se pune pe necesitatea de a evita aglomerația în interiorul halelor, iar conducerea Direcției Sanitar-Veterinare dă asigurări că se respectă cu strictețe regulile de igienă. Intrarea persoanelor în contact cu cei care vând și vânzătorii de astfel de cărnuri sunt asigurați cu toate condițiile de securitate biologică, de așa manieră încât să nu ajungă la propagarea virusului SARS-CoV-2. Prefectul județului Buzău a solicitat tuturor instituțiilor abilitate să se asigure că obiectivul numărul 1 al acțiunilor de verificare și control din această perioadă este protejarea sănătății populației.